Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii iunie. Perioada cuprinsă între 22 până pe 30 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Zise toate acestea, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar celor care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și, aparte de acest lucru, este gratuit. Haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Fecioară în perioada 22-30 iunie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Fecioară? La voi se pare că va apărea o întârziere. Ia să vedem. Încă o carte, te rog. Va apărea o întârziere ori din cauza unor probleme de sănătate, nu știu dacă ale voastre sau ale cuiva foarte apropiat vouă. Avem Saturn, avem Lună, dar totuși avem un Soare. Aș spune că există un contratimp, există o lentitudine, există posibil un blocaj sau o întârziere, așa cum am mai spus, ori poate la locul de muncă prin faptul că parcă nimic nu avansează sau se întârzie un anumit plan, un anumit proiect pe care voi vi l-ați făcut. Dacă vorbim de bani, totuși această întârziere vorbește de un mic blocaj, unde voi va trebui să faceți, chiar este necesar să restricționați ceva anume, ceva care vă cam ușurează de bănuți. Trebuie să aveți un pic de răbdare, nu este o perioadă, aș zice, foarte lungă, veți traversa cumva acest blocaj. Sau posibil să cheltuiți niște bănuți pe o problemă de sănătate. Cumva foarte mult accent se pune pe partea asta a sănătății. Dragii mei, aș zice că există anumite lucruri care nu se mișcă așa cum v-ați dori voi. Că există așteptări, că există amânări, că sunt proiecte care înaintează mai lent decât v-ați dori voi în mod normal. Dacă nu vorbim neapărat de o problemă de sănătate, putem vorbi despre foarte multă oboseală, despre consum energetic, stres, descurajare. E o situație care îți cam slăbește entuziasmul, să spunem așa. Totuși, această carte a prieteniei, să zicem, îndulcește un pic această energie de întârziere, de mici blocaje. Există un ajutor, există o susținere, există o colaborare sau pur și simplu, nu știu, sfatul unei persoane apropiate care va juca un rol important ca voi să traversați această perioadă. E ceva care avansează mai greu decât era planificat, dar totuși există și un sprijin care vă ajută cumva să depășiți acest blocaj. Sunt situații care stagnează sau sunt situații care cer răbdare sau mai multă răbdare decât
v-ați propus voi să aveți. Dar, cum am mai spus, trebuie să o veți traversa și cu ajutorul cuiva. Că sunt prieteni, că sunt persoane din cercul vostru intim, colaborarea cu aceste energii chiar poate face diferența. Da? Dintre blocaj care efectiv te oprește pe loc sau dintr-un blocaj care cumva lucrurile merg înainte, dar nu merg cu aceeași viteză, dar totuși merg, avansează. Posibil unii dintre voi să aveți tendința să vă concentrați mai mult pe ceea ce nu funcționează și atunci această carte a prieteniei zice, domne, trebuie să ieși din această izolare, să vorbești cu oamenii potriviți și în felul acesta se poate depăși. Haideți să... Cum de-al minteri chiar ar putea să fie ceva legat, poate de sănătate, niște bănuți pe care îi pregătisei pentru altceva, dar va trebui să cheltui niște bănuți și pe o problemă de sănătate, dar se pare că cu ajutorul unui medic bun, de exemplu, se rezolvă problema sau se aplanează problema, se rezolvă într-un anumit fel. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în perioada 22-30 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem judecata pe zona muncii. Steaua. Deja partea profesională și materială, lucruri importante. Haideți să le și clarificăm. Mai avem un 7 de cupe, o regină de cupe și desigur surpriza perioadei. Hai să clarificăm. Clarificăm judecata pentru dragii mei din Fecioară, perioada 22-30 iunie. Clarificăm steaua, te rog. Clarificăm 7 de cupe. Clarificăm 7 de cupe. Clarificăm regina de cupe. Ca și zodii, văd aici vărsător, zodii de apă. Clarificăm surpriza perioadei. Bun, haideți să începem cu începutul, desigur. Și începem cu partea profesională. Dragii mei, dragi, nu știu dacă zodia Scorpion vă spune ceva pe planul muncii, dar avem judecata care se clarifică cu arcanul major, moartea. Ce înseamnă asta pe muncă? Înseamnă că voi realizați în această perioadă că trebuie să faceți o schimbare majoră în cariera voastră. Nu știu, orică vreți să schimbați domeniul, orică reluați niște studii, orică luați într-o nouă direcție profesională, orică pur și simplu vine o șansă care n-a mai venit și de care n-ați profitat, a mai venit poate cu foarte mult timp în urmă. Pentru că judecata în acest caz este o situație sau o persoană, de ce nu, care vine din trecutul îndepărtat, dar vine, cum să spun eu, e ceva important, ceva ce n-a fost rezolvat la momentul respectiv și care ține de muncă. Posibil să vi se facă o ofertă să conduceți o echipă, de exemplu. Sau să vină o șansă în care să fie nevoie ca voi să vă folosiți experiența din trecut pentru a putea avansa. Să reluați niște studii, așa cum am mai spus. De unde provine? De la acest arcan major, moartea, care ne vorbește de
ceva s-a încheiat, un capitol profesional s-a încheiat, orică ați plecat voi dintr-un loc de muncă, orică s-a închis un proiect, orică, oricum a apărut o schimbare majoră de direcție, așa cum am mai spus, că s-a schimbat domeniul de lucru, că a început o activitate complet diferită și trebuie să te adaptezi la ea dacă vrei să avansezi. Sau poate că ai fost nevoită să renunți la un mod vechi de a lucra și să se schimbe totul total. Da? Metode noi, responsabilități noi, viziuni noi. Iar asta duce la acest arcan judecata. Pe partea bănuților avem Steaua, zodia Vărsător. Foarte interesant, atât pe partea profesională cât și materială, avem 4 arcane majore. Deci chiar foarte important. Pe partea banilor, Steaua îmi spune că există o situație financiară care începe să se stabilizeze, mai ales pentru cei care ați traversat perioade destul de dificile. Cum se stabilizează? Păi, nu știu, pot apărea tot felul de șanse care să vă aducă niște venituri treptate. Proiecte mici, lucruri mici, care cresc în timp. Voi începeți să gestionați banii cu mai multă încredere, cu mai mult calm și situația voastră financiară începe să se mai calmeze. De ce? Pentru că ori vă vin niște bani din exterior, din străinătate, ori că s-a încheiat în sfârșit poate un împrumut, să zicem, ați reușit să-l finalizați după o lungă perioadă de timp și acum deja sunteți mai liniștiți și știți, domne, banii care mi trăgea banca, de exemplu, îmi rămân și mie în casă și lucrurile încet, încet parcă se stabilizează. E vorba de un venit constant. E vorba de niște bani care vin în mod constant, da? Pe de altă parte putem vorbi și de un proiect profitabil pe care l-ați făcut voi și care l-ați încheiat recent, iar de aici, nu știu, că ați închiriat o casă, un apartament și uite, în fiecare lună o să-mi vină și mie niște bănuți care mă pot ajuta, da? Să vă stabilizați. Dau exemple, da? Dau exemple pe care voi, dacă rezonați cu ele, le adaptați la situațiile voastre, că nu le luați mot-a-mot. Dau exemple ca voi să mă puteți înțelege foarte bine, că am mai avut persoane care au deviat și au luat ad literam. Pe de altă parte, la partea asta la partea relației avem un 7 de cupe clarificat cu 9 de monede. 7 de cupe, pe partea asta dragostei, a relației, vorbește de anumite momente de confuzie sau anumite momente în care aveți anumite așteptări care e posibil să nu fie foarte realiste așteptările voastre vis-a-vis de partenerul vostru sau invers, partenerul vostru vis-a-vis de voi, pentru că vorbim totuși de două energii. Acest 7 de cupe ne vorbește foarte mult de anumite vise despre cum ar putea să fie totul super perfect. Totuși apare această necesitate și cu 9 de monede aici. De unde provine această stare? De la 9 de monede. Cineva vrea să-și păstreze independența, chiar dacă se află într-o relație. Cineva vrea să aibă propriul său spațiu. Vrea să existe respect reciproc, vrea să existe maturitate, vrea să existe stabilitate. Cumva este unul dintre voi care consideră că relația, cuplul în sine, nu trebuie să fie bazat pe dependența unuia față de celălalt. De aici s-a ajuns la această stare de ceață, ca să spunem așa, de așteptări care posibil așteptările astea să nu fie tocmai ce trebuie sau ce este în realitate. Tocmai de aceea este
este necesară în această perioadă pentru cei care poate vă regăsiți, cărțile îmi transmit, este necesară o discuție clară pentru ca fiecare dintre voi să rămâneți prezenți în această relație, da? Nu unul să-și formeze tot felul de vise irealizabile sau care n-au nicio legătură cu realitatea, iar celălalt să spună, știi, mie îmi place așa un pic să cam fiu lăsat în pace, așa, să am o anumită independență, să nu mă simt încorsetat. Da? Ceva de genul ăsta. Cei care sunteți singurei, la voi, dragilor, avem o regină de cupe. Regina de cupe îmi spune că ori veți atrage o relație destul de stabilă cu energie foarte matură, care poate sau nu o să aibă legătură cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, o întâlnire foarte emoțională. Pe de altă parte, voi dacă aveți, de unde provine? De la un as de bâte, vine de la o atracție foarte puternică, o atracție carnală, să-i spunem așa, pasională, o chimie foarte puternică între voi și o anumită persoană. Ori persoana aia este foarte atrasă de voi, ori invers, ori reciproc cu acest as de bâte. Dacă nu, putem vorbi de energia voastră, de ce nu, mai ales dacă aveți lună, Venus sau poate ascendentul în vreo zodie de apă. În această situație, voi sunteți cei care atrageți. Voi sunteți cei care căutați acele valori compatibile cu voi. Voi căutați acele conexiuni sincere, profunde. Da? Este o perioadă bună în care voi chiar să vă urmați un pic intuiția, mai ales pe planul ăsta sentimental, și sunteți înclinați, ca să spunem așa, să alegeți relațiile sau să puneți accent mai mult pe emoție, pe o emoție sănătoasă într-o viitoare relație. Dar aici se dă dovadă de maturitate din punctul ăsta de vedere. Acum, surpriza săptămânii o aduce îndrăgostiții. Arcanul major îndrăgostiții, zodia Gemeni, și avem și un paj de bâte. Dragilor, o veste, o informație, un mesaj care o să vă surprindă și în același timp vă obligă să luați inițiativă, va aduce și entuziasm, dar va aduce și curiozitate. Unde duce acest mesaj, această informație, această veste? La îndrăgostiții, la o alegere, la o conexiune, la un parteneriat în care cumva la o comunicare va trebui să vă decideți și tindeți ca decizia voastră, alegerea voastră să fie destul de mult influențată de ceea ce voi simțiți. Să zicem, e o combinație destul de sănătoasă, aș spune, între ceea ce simți și ceea ce gândești. Aș zice că ar putea fi vorba de nu doar de o alegere importantă, ci de un parteneriat, o oportunitate, o șansă care va necesita luarea acestei decizii. Poate să fie vorba și de o invitație cu pajul de bâte sau începutul unei aventuri sau a unui proiect, de ce nu? Dar indiferent cum, această informație, această veste vă obligă, vreți nu vreți, să faceți o alegere sau să luați o decizie. Poate să fie o colaborare nouă, poate să fie un mesaj neașteptat sau poate să fie o persoană care vă reaprinde așa entuziasmul. Bun, haideți să vedem și care este mesajul final pentru această ultimă perioadă de iunie, pentru voi, dragilor, din Fecioară. Care este mesajul pentru dragii mei din Fecioară? Opa.
Ia să vedem ce avem aici. Avem muntele și luna, avem arcanul, cer scuze, avem numărul maestru 22. Trebuie să știi că ești protejat în așa fel încât să poți face față tuturor provocărilor, dar totuși rămâi precaută. Există o protecție și foarte interesant că e numărul 22 și aici avem numărul 21. 2, 1, 3 sau 21. Și spune așa, pune atenție pe intuiția ta în această perioadă și merge înainte cu încredere în tine, cu specificația asta, cu încredere în tine. Vedem aici că avem și luna și aici este luna, ne vorbește într-adevăr de blocaje, dar se pare că le puteți face față și tind să cred că nu este ceva foarte grav aceste blocaje, le puteți traversa și probabil că sunt și temporare. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.